numere consecutive. Auzim câteodată în diverse exerciții probleme, enunțul de tipul se dau trei numere naturale consecutive. X, Y, Z, le-am zis eu. Trei numere naturale consecutive. E bine, în această videolecție vedem care e treaba cu numerele astea consecutive. Bun, deci primul lucru, cum reținem conceptul ăsta? Cum reținem conceptul de consecutiv? Ca definiție, consecutiv înseamnă ceva unul după altul, fără întrerupere. Unul după altul, fără întrerupere. Ca să rețin mai bine, mă gândesc la niște exemple care le aud zi de zi, în viața de zi cu zi. Topurile muzicale, top 10, 100 și mai departe. Se spune de multe ori că o anumită melodie a stat 5 săptămâni consecutive în top 10. Deci 5 săptămâni fără întrerupere, una după alta. O lună și ceva. A fost în top 10. Sau la sport, la fotbal. Se spune că o anumită echipă este la cea de-a patra victorie consecutivă. Deci echipa respectivă a avut 4 victorii una după alta, fără întrerupere. Linia ei de clasament, cum se spune, arată victorie, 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 victorie. Fără să fie nicio înfrângere sau un egal între ele. 4 consecutive. Acum mă întorc la numerele mele. Da? Vorbeam de numere naturale. Merge și cu numere întregi. Dar în regulă numere naturale. Fac axa, unde văd cel mai bine numerele, și pun, de exemplu, 4 numere. 8, 9, 10, 11. E bine, cele 4 numere formează un șir de 4 numere naturale consecutive. Deci sunt unul după altul fără întrerupere. 8, 9, 10, 11. Alt exemplu. 8, 10, 12, de exemplu. E, în cazul ăsta am de-a face cu 3 numere naturale pare consecutive. De data asta sunt numere pare. Deci sunt numere unul după altul neîntrerupte. La fel, mai pot avea diverse alte exemple cu numere impare. 15, 17, 19 și așa mai departe. Sau știu eu o secvență de numere divizibile cu 10 consecutive. 50, 60, 70 și exemplele pot continua.